Ieri seară am ajuns la urgențe, m-am simțit cam rău. Deci haideți să vă explic puțin ce tocmai s-a întâmplat, că am plecat cu bani din spital și au dat seama că au greșit, bă, fraților, și mi-au dat banii înapoi. Băi, așa ceva, stai să vă cer impresii, o să ai băiați mic când nu se aude de trenul ăsta. Deci ați văzut că am luat impresiile la cald unui localnic, deci este o criză de benzină, din nou. Am prins-o și de data aceasta. Mama mia, ia uite cu ce s-a pregătit aici, Adrian. Mulțumim, ne simțim ca acasă. Mici și kebabul, ia uite. Oricum, Adrian, am auzit și am aflat de tine de la Haihuin 2, pe care îi salutăm și noi cu foarte mare drag. Și ne-a plăcut foarte mult povestea ta de viață. Crezi că aici riscul e mai mare decât în România? Este foarte mare, mult mai mare, nu? 10 ori de 100 de ori, pentru că nu-ți garantează nimeni nimic. Ne cam plângem nimic. în România că sunt probleme, sunt riscuri sau Dar aici. încă poți să rezolvi dacă există o problemă, aici nu ai. Am zis, Nu știu hai cât să să încercăm și Da. ceva atât de ieftin. Ce poți să primești la 73 de lei? Chiar s-a oferit să-i filmăm, adică oamenii când aud aici de YouTube sunt foarte încântați și vor să apară în materiale. God bless you. God bless God you. bless Nice to meet you. Keep in touch. We have WhatsApp. Salutare, oameni buni și frumoși! Suntem în ultimele zile aici în Sri Lanka și ne pregătim să plecăm în curând. Ne-am cazat undeva foarte aproape de Gale, la localnici, cum ne place nouă, și chiar vrem să vă arătăm cât de frumos este tot ceea ce am găsit aici. În primul rând, uitați-vă cum se vede în zare, acolo este marea și toată vegetația asta de jur împrejur este magnifică, unde mai devreme acolo am văzut niște maimuțele. Acolo erau niște păuni, vreo 5 la număr, deci zici că era întâlnirea anuală a păunilor, papagali și multe alte vieți. Și vedem și viața localnică. Și vedem și viața localnicilor, că ne uităm în grădina oamenilor. O să intrăm puțin poate și în cameră să vă arătăm cum arată, deși eu cam răvășit acum că noi acum ne pregătim de plecare. Deci, da, ne pregătim de plecare, am dar zis tot... că să punctăm totuși. Stai să verific eu. Hai, verifică. Ia uitați acolo ce avem, evident, mango. Da, poți să arăți puțin. Da? Stai. Mango este în zare. Ce mi-a plăcut foarte mult în această cazare a fost acest obiect de mobiliere. Uitați-vă ce frumos este. Da, deci există și în Sri Lanka asemenea piese care mi-au plac foarte mult. Și tavanul, că e foarte înalt. Și tavanul, da, super înalt, oglinda asta iarăși frumoasă. Nu mai putem o să baie, arătăm, da, că în rest mai deci dezastru. așa arată la plecare, dar am avut inclusiv și floricele, ca să știți, când am venit. Și am avut inclus micul dejun, care la fel a fost super ok. Am plătit aici aproximativ $25, un preț clasic, adică normal la cazările de localnici am plătit între 22 și $25 cu mic dejun inclus și ăsta e un pont foarte bun pe care vi-l dăm, că noi ne făcuserăm calculul și dacă am fi mâncat în locuri din astea mai hippie, așa mișto, avocado, toast, o cafea, ceva mult mai puțin probabil decât am fi mâncat aici, am fi dat aproape la fel de mulți bani doar pe micul dejun, precum dăm pe cazare plus mic dejun. Plus că susținem localnicii și uite aici, de exemplu, e o familie foarte, foarte drăguță, vorbim cu ei, aflăm lucruri, deci vă recomandăm să încercați chestia asta. Aflăm povești de viață, băiatul gazde este plecat, de exemplu, la studii în Japonia și multe alte chestii faine, pe lângă multe altele, inclusiv ne-am făcut curat în tuk-tuk. Da, asta a fost bonus. Da, să nu vă așteptați să se întâmple asta peste tot, dar oricum foarte drăguț. Drăguț, da. Iar acum nu puteam să ne pregătim de plecarea din Sri Lanka fără să trecem să-l vedem pe Adrian. Cum care Adrian? Adrian cu micii, fraților, românul nostru. Deci încărcăm bagajele, mergem frumos înspre Adrian să vedem ce face, ce zice și cum îi merge business-ul, să vedem dacă e pe profit, dacă e pe minus, să facem așa un fel de descindere, să aflăm viața lui Adrian. Gata, Regina? Ia uite, și turiștii ce? Bye! See you guys! Te împrieteni și pe aici cu localnicii, cu turiștii, e o atmosferă deosebită. Regina este pusă, ia uitați-o ce bine stă aici. Da, dar Are nu putem muzică. să luăm asta cu noi și în următoarele expediții, te rog. O să ne cam lipsească, sincer. Deci chiar foarte tare. Și uitați ce curat ne-a făcut pe aici, pe la prețul, peste tot. Ne strânge și obloanele. A bluat ieri și de-aia trebuia să le lăsăm deschise. Ok. Sometimes it's no engine, no oil. Yeah. Now, good. ok. Tuti. Thank See you. you. Stay good place. Thank you, you too. Foarte drăguți oamenii aici. Ce nu-i place lui Alex e că ne-a făcut aici rolii la chestiile astea și i-a stricat feng shui-ul lui Alex. Eu de obicei le strângeam prindea așa. aici sus. Da, Da, e omul ok. foarte drăguț, adică Da. ne-a făcut curățenie, deci pe bune, ne-a măturat preșurile astea, nu vine să cred așa ceva. Ne-a Foarte făcut tare. interior-exterior. Ai grijă la tractor. Da. Cum s-ar zice, interior-exterior ne-a făcut. 5 minutes. În cazul în care vă întrebați ce căutăm în parcarea unui spital, trebuia să facem o scurtă oprire pentru că ieri seară am ajuns la urgențe
M-am simțit cam rău, mă rog, nu contează, nu intru în detalii. Au fost oamenii super profesioniști, spitalul ăsta e ceva spital privat, cred, și s-au mișcat foarte repede. M-am mirat că nu prea era lume la urgențe, adică am fost eu și încă 2 persoane. Mi-au luat analizele, mi-au făcut un tratament, așa ceva ușor, că n-a fost, Doamne ajută, ceva grav. Și, din păcate, singura chestie care n-a funcționat a fost că n-a mers să ne dea factura, așa că am venit să luăm factura. E factura care ne este necesară pentru decontul de la pentru asigurări. Da, adică asta apropo de unele întrebări pe care ne-au le-mai dat adresați. celelalte documente. Ne le-au dat, dar ca să puteți să vă decontați serviciile medicale prin asigurarea pe care o aveți, este important să aveți documentele doveditoare și, în general, să faceți și plata cu cardul, pentru că asta vă ajută ca să se vadă trasabilitatea banilor. Hai să vedem cum arată un pic înăuntru, că putem filma și să luăm documentul. Eu nu mai intru. Ok, hai că mă duc eu. Vă dați seama că fiind un spital nu prea putem să filmăm așa în interior, dar cam așa se prezintă în linii mari. Asta e recepția și noi am fost acolo unde este zona de urgențe. Dar uitați-vă cât de modern e totul, sincer. Adică ne așteptam ca în Sri Lanka să arată un pic mai neglijent. Hello! Hello! Deci oamenii sunt atât de prietenoși aici încât ne lasă să și filmăm în interior. Uitați-vă ce bine arată spitalul, cât de modern e totul. Și aici sunt doctorii, asistentele, m-au lăsat să filmez și sunt foarte prietenoși. Hello, Sri Lankan people! Hello! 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 Sunt super prietenoși. Sunt extraordinari oameni de aici. Domnul doctor vrea să ne vedem și aici în filmare. Ia uitați. What's your name? I am Mr. Ashoka. Mr. Shuka. Yeah. Thank you very much. I am nursing supervisor, Asri Hospital Goal. Oh, yeah. Yeah. But very nice hospital here, very nice people. This is Sri Lankan #1 hospital, Asri Hospital Goal. All method, Australian method, this hospital. Australian? Yeah. Sterilization, all method, Australia. Standard. So Australian standard. Yeah. Very nice hospital. Okay. Yeah. Okay. Thank you very much. Yeah. And very good job. Last night we've been here with Yasmin and she is good now. Thank you very much. Okay, then my Stuti. dear friend. Stuti everybody. Stuti. Bye. Welcome to Sri Lanka. Nice to meet you. You are beautiful people. Thank you very much. Thank you. Stuti. Thank you very much. Okay. Thank you very much. Stuti. Have a good day. Thank you very much. See you. Bye-bye. Bye. Thank you. Deci haideți să vă explic puțin ce tocmai s-a întâmplat, că am plecat cu bani din spital. Oamenii aseară când au făcut calculele, mă rog, era seara, era noapte, nu știu ce s-a întâmplat, au trecut niște elemente eronate în factură și acum când a venit să iau factura finală, și-au dat seama că au greșit, bă, fraților, și mi-au dat banii înapoi. Băi, așa ceva, stai să vă cer impresie, o să aibă Yasmin când nu se aude de treaba asta. Deci, iubire, nu vrei să știi de ce am stat atât. De ce? Domnul doctor cu toată lumea au vrut să ne filmăm, să ne pozăm, să ne bucurăm, au scanat tricou, au toate cele. Nu cred. Și la final nu știam eu de ce mă așteaptă cu banii ăștia. Ce crezi că s-a întâmplat? Ce? Ne-au dat banii înapoi. De ce? O parte din ei. De ce? Pentru că aseară când au făcut factura au greșit niște elemente. Nu cred. Și așa ceva. noi ce am plătit era prea mult și ne-au dat Nu o parte cred. din bani înapoi. Da, mă, frate, zici și tu. Doamne, deci a fost și mai ieftin? A fost și mai ieftin, da. Deci a fost și mai ieftin. Intervenția, ceea ce s-a întâmplat cu spitalizarea, cu toate cele. Deci în total a fost $90. $90, da? Dar imaginează-ți că analiz. atât de onești au fost, încât de-aia nici nu ne-au trimis factura, pentru că voiau să ne contacteze, să venim să ne dea banii înapoi. Nu vine să cred așa. Da, serios. Ce tare. Da, și s-au bucurat când m-au văzut, când așa, da, deci Ce super tare. tare experiența. Nu vă recomandăm să ajungeți la un spital, dar totuși dacă nu o vă faceți faceți, griji, că de multe ori am văzut teama asta, dar dacă mă îmbolnăvesc, dacă mi se face rău pe acolo, uite că Deci tu ai nu fost e așa. pacientul, ia zi, a fost comparativ Și eu am fost cu România. pacient în mai multe locuri, adică am mai testat și eu am fost și medic. Ai fost și medic, ai fost și pacient. Deci fără teamă veniți că uitați-vă ce bine se prezintă totul, ultra modern, ultra fain. Bun, acestea fiind spuse, hai să mergem să mâncăm și noi un mic, să ne bucurăm, vorba aceea, nu? Hai. Nu mă pot abține. deranja vizual, n-a putut cu rotirea. Da, am și eu. Are el modul lui de aia, uitați-vă aici ce Sunt un frumos. băiat bun, dar le am și eu pe ale mele. Poate mai filmăm ceva frumos de pe drum și na, nu dă de prea bine cu rotirea. O altă oprire absolut necesară, aici lângă plajă, se vând pe drum foarte multe fructe și nuci de cocos. Și nu prea am băut noi nuci de cocos în vacanța asta în Sri Lanka, așa că Alex a oprit să ia una. Hai să vedem cât costă și dacă e bună.
Te-am prins. Ce faci? Ce a durat atât? Mama mia, deci vezi că este 2 în 1. Ma. Este și nucă, adică are și apă, are și câtă mai pulpa. Mama mea, câtă e pulpa. Deci astea verzi sunt cele mai bune. Da. Alea portocalii nu prea Alea au nu, pulpă. da, nu au, uite-te la, hai să o bem repede, să o și spargem. Da? Da. Aoleu, ține. Dar ce a durat atâta? Ți-a scanat ăla de YouTube? Ia, arată codul de pe spate ca să... Mă întreabă meu dacă sunt YouTuber și Vedeți se ce întind la diferență vorbă, face de un unde, tricou cu cum. un QR uriaș. Da, da, da. N-ai cum să nu observi. Pe față e ceva discret, dar pe spate... Pe spate e ce trebuie, deci va trebui ca toate vlogurile noastre să aibă și subtitrare în srilankeză. Adică în Sinhala. Sau în tamil. Două limbi. Sau ambele. Pentru vorbite că oamenii ăștia aici. chiar se bucură foarte mult să ne vadă pe aici. Și cred eu că poate și de pe la Ministerul Turismului sau ceva le-a spus să fie foarte prietenești cu turiștii, mai ales cei care filmează. Pentru că efectiv sunt mega bucurești când văd YouTube și faci YouTube despre Sri Lanka, mamă, și se bucură o grămadă, foarte mișto. Deci ca să aveți un reper, o nucă de genul ăsta e 250 de rupia. Adică o să pun prețul în lei și acum ia să vedem dacă mi-o și sparge ca să pot mânca interiorul. Și cam așa sunt pe marginea drumului, le găsiți aici. Doamna ce de treabă e, dă acolo frumos cu cuțitașul și o taie. Ne pregătește exact pentru servire. Uite ce frumos mi-a tăiat-o, mi-a și extras-o, adică poți să o mănânci civilizat de aici, dar doamna mi-e o teamă când o văd cu dita mai bardă aia, doamne, să nu scape. Uitați-vă cât mai cuțitul are. Adică bine, iau exercițiu să taie nucile astea așa, dar e destul de periculos. Uitați-vă ce are acolo în mână. Iubire, ține bine, ia uite-te ce recolt ai și din nucă. Mamma mia. Deci asta înseamnă 2 în 1. Mănânci și bei. Și uite-te cât de groase. E uriașă. Da. Cred că e 1 kg aproape de nucă. Așa, regina mea, ia uite, stai tu frumos acolo în spate și mănânci, mai îmi dai și mie când conduc. Trebuie să băgăm benzină și nu știu ce se întâmplă din nou în Sri Lanka, dar sunt cozi foarte mari. Noi acum 3 ani când am mai fost aici, era problema, adică nu prea găseai benzină. Nu știu dacă se întâmplă să fie și acum situația, o să întreb un pic la pompă cât o să mă înțeleg cu oamenii ăștia. Dar în orice caz e bine să alimentați dacă luați un tuk-tuk din timp pentru că vă puteți trezi cu asemenea situații. Nu stați ca mine, ia uite mă, gică neglijentul, aproape pe, ce să mai, aproape s-a terminat. Gasoline and the petrol little bit not issuing. Aha, so not so many gasoline. Yes. Aha, aha. Maybe it's true or maybe it's false. Aha, aha. We don't know how to tell. That's why people Come to come to prepare for to the. prepare. Maybe in the future you don't have gasoline. Maybe yes. Aha, aha. Okay, okay. Stuti, thank you. Deci ați văzut că am luat impresiile la caldul unui localnic, deci este o criză de benzină din nou. Am prins-o și de data aceasta și de aceea oamenii vin să alimenteze, după cum puteți vedea, pentru a se asigura că nu rămân fără benzină. Mă supăr pe omul ăsta de s-a băgat cu tuk-tuk în fața mea, dar după aia am văzut că e poliția. Deci până ce și poliția a rămas fără benzină. Și nu știu cât de bine se poate vedea în Zare, dar sunt oameni de la armată cu arme în mâini aici să păzească benzineria. N-am mai văzut așa ceva, sincer. Doamne. Da? Deci Poate vin unii să fure, nu? Da, treaba e destul de serioasă, nu știu cât de mult se poate vedea în Zare și mi-e și teamă să-i filmez prea mult să nu se supere pe mine. Hai că am avut noroc să prindem să alimentăm, v-am zis că aici e belea cu... Prețul n-a crescut la pompă, e belea cu benzina, v-am zis. Full, mor. Că nu știm cât mai prinde și cum mai prindem benzină să ne ducă până la destinație, dar e clar că trebuie să facem deja plinul când rezervorul e la jumătate, preventiv, o rămânem fără. Și de data asta au încăput undeva cam la 5 litri, ca de obicei. Iată, ne-a ajuns și în ograda restaurantului lui Adrian. Este cam singurul restaurant, din ce am înțeles aici, românesc din Sri Lanka. Și suntem... Dai seama, dar nu e doar românesc, adică cred că specificul nu e doar românesc, are și câteva preparate românești, dar e business-ul unui român, asta e tare și cred că e pentru prima dată când vizităm un restaurant al unui român într-o țară străină. Așa este, da, prima întrepriză vizitată, să zicem. E o mândrie să mergi în țări așa îndepărtate și să întâlnești un român care, uite,
Care Pare a că a reușit, reușit, da, a da. reușit. Ia uite ce frumos are acolo, niște jeepuri. Aici este restaurantul. Hai să vedem, hai să intrăm, ce să mai. Deci au cel mai drăguț cățeluș, uitați-vă! Ia, e O și cheamă păs- Bei și are 1 an și ce simpatică e. îi place la cameră, uite ce se distrează. Bei. Ce să faci? Probabil că sunteți curioși ce se servește aici, în restaurantul unui român din Sri Lanka. Ia uitați, pe locul 2 aici, mititei. Credeți că am comandat și noi? Rămâne să vedeți. Dar, din câte observați, nu au numai partea asta de carne, ci și pește, fructe de mare. Deci sunt preparate pentru toate gusturile. Mamă, ia că au venit, uite aici ce creveți imensi, ai. Ce mari sunt, deci ăștia sunt creveți? Jumbo prawns. Jumbo prawns, mama mia, cât de mari sunt. Zici că sunt deja ca un lobster, nu? Da, sunt lobsterul e primul și pe urmă sunt ei. Aha, mamă, sunt foarte mari. Mama mia, ia uite cu ce s-a pregătit aici, Adrian. Bine ați venit. Mulțumim, ne simțim ca acasă. Micii și kebabul, ia uite ce... Și kebabul Bine este arată. pe cel arabesc turcesc, cum să spuneți. Aha, bine de tot arată. Mulțumim! Mamă, deci aveam o poftă de mici de nu pot să-ți descriu în cuvinte. Dar așa n-am mai servit. Așa în forma asta. O porție de 300 de grame. Mama mia! Facem la grătar pe cărbune. Acum ne-ați găsit mai devreme și am făcut la cel de gaz. Dar Bine, este bine. de la fel gustos. Asta bine. Miroase bine. Aveți Mulțumesc. poftă? Mulțumim. Micii sunt micii de vită cu oaie. Mici de vită cu oaie, ia uite ce bine arată. Abia aștept să-i gust. Deci îmi plouă în gură, sincer spun. Mulțumim! Aveți Mulțumim. poftă. Mulțumim! Ia vezi, mai bine, că uite, au venit cu tot cu muștar. Ia-ți acolo muștarul și aproape mă hai, simt ca la Craiova. aștept să îmi spui verdictul. Hai să vedem cum sunt micii, o să iau direct cu mâna, că mie așa îmi Mâna? place. Da, direct, ce să mai, da? Deci se ia un mic, se bagă muștar. Frige un pic, atenție. Aoleu, ai grijă, nu. Mega bun. Îmi plac. Deci verdictul este pozitiv. Sunt foarte buni. Nu sunt foarte grași. Ceea ce îmi place, că sunt, cum să vă spun, așa mai dietetici. Deci nu sunt plini de grăsime. Ia e bine, Stai la tine puțin, cum e? așteaptă, că nu, imediat, că am bucăți așa mari. Arată foarte fraged. Și cățelușa Bei Uite cum s-a instalat foarte acolo. entuziasmată. Da, bun? Mhm. Era să te întreb dacă te simți ca în România când mănânci Nu, că este în stil turcesc. în stil turcesc. Da. Deci doar micii mei sunt în stil românesc. V-am zis, deci găsiți diverse tipuri de mâncare aici, nu numai românești, dar pentru nostalgici micul e baza. Clar. Dar găsiți și mâncare turcească, fructe de mare. Data viitoare ne luăm fructe de mare. Am înțeles că sunt super bune și alea. Poftă bună! Mulțumim pentru masă, Adrian, și bine te-am găsit în Sri plăcere. Lanka. Deci este absolut magnific să putem să fim aici și să putem găsi un român, să vorbim și noi într-un final în română, că suntem de pe urmă pe aici. Numai că mai aveți acum, cum se spune, lipsește atât de România, mai dați un telefon. Mai dăm un Da. și îmi place. Bine ați venit la You Meat and Fish. E un pic rebranduită, pentru că a fost înainte You, doar You, acum You Meat and Fish Homemade. Deci mâncare de casă, homemade food. Homemade food, care am înțeles la tine că e un fusion, așa, și mâncare românească și... Da, pentru România avem micii, avem cârnații de casă, coaste, ceafă de porc, cam tot ce ține de carne, doar o preparăm în restaurant, nu o luăm gata pregătită, trebuie să facem toate cele și condimentele și cele nu folosim condimentele asiatice, nu gătim spicy, sare, piper și usturoiul, că usturoiul este baza. Usturoiul baza, da, Usturoiul este baza. Sare, piper, foc și usturoi și asta e ingredientul de bază. Avem și grătarul care dă drumul seara pe lemn de scorțișoară. cu Lemn pe cărbuni. scurțișoară? Da. Wow. Facem un pic de E așa o aromă, smoky, nu? da, grătar Mișto, smoky. mișto. Și în Seara rest și pe evenimente mi-ai spus ceva? Da, că în seara stai? asta avem un eveniment cu formație, sunt 5 membri. Tare. Da. Deci o să fie cu Un metrile mari, concert, așa, de 1 martie, că De 1 martie, astăzi se așa, filmează da. evenimentul. Avem, duminica de obicei avem saxofon, Oh,
La miercuri aveam tot o formație dată de 2 persoane. Acum încercăm să Să acoperiți cam toată zona. acoperim în sezon. Că eu sunt chiar curios, din antreprenor fiind vorba aceea de profesie și eu la rândul meu, n-am activat în zona Horeca. Cum este să faci antreprenoriat aici în Sri Lanka? La modul că, nu știu, cum te descurci? Greu și frumos. Greu și frumos. Deci e de la extaz la Trebuie să agonie. da. Păi trebuie să treci prin toate stările. Altfel nu ai, cum să spun, nu ai satisfacție și în fiecare zi este challenge. Adică cred că peste tot ce înseamnă de domeniul Horeca și Macam și este și să fii plecat în afară, este un challenge. Așa vorbim. Deci o mare provocare. De Da. ce spui asta? Te referi la oameni sau te referi la La tot, structură? pentru că în Sri Lanka nu știi ce este mâine. Dacă mai ești în altă țară, cred că poți să aproximezi, dar nu știu. Acum vorbim și Vietnam, vorbim și Malaezia, vorbim Cambodgia sau toată Hai să zicem zona aia, Asiei. Asiei. Este o provocare, pentru că oamenii sunt un pic diferiți. Noi trăim în alt ritm, da? Noi trăim în alt ritm, mă refer europenii, americanii, australieni. Unde trebuie să Avem tragi un tare, alt știi că vine ritm, finalul de repede, lună, repede, și suntem și la cumpărături și așa. Ei nu se grăbesc, și ca și service, și ca la cumpărături, de oriunde mergi. Stai că asta mi-amintește, ți minte că am fost ieri, Iasmin, la un market și parcă băiatul de la casă, totul se întâmpla în reluare, adică lua așa un produs, zici că era ca în desene animate, cu leneșuri și trăgea așa în celălalt produs, scana, mai lua mâna aici. Nu știu, probabil este cultură, probabil este educație, probabil este și genetică, nu știu, dar au acest stil de viață în care ei nu se grăbesc. Dar Am de ce înțeles. e bine, am văzut o grămadă de oameni în vârstă care o duc bine, adică Da, Cred că- adică sunt destul de longevive așa din ce am văzut. noi ne Pentru stresăm că- prea mult. Exact, ei nu au stres. Adică dacă au ce să mănânce dimineața, bine, dacă nu, se uită printr-un copac, găsește un banană, avocado, da. o banană, un mango, Ce un ai pic de orez și a trecut, asta e. Dacă se uită niște antreprenori acum la acest material, din România, ce gânduri le transmite așa cumva, nu știu, să-i încurajezi sau să-i descurajezi din ceea ce se întâmplă în spațiul Horeca aici în Sri Lanka? Nu știu, cam care ar fi mesajul tău pentru colegii antreprenori din țară? Întrebare grea. Rămâneți în țară? Rămâneți în țară sau? Că eu, Depinde ceea ce vrei, depinde ceea ce îți dorești și cum crezi că dacă speri în viitor și crezi că această țară poate să fie un potențial, trebuie să vii, să te informezi foarte mult, să înțelegi, să-ți asumi riscurile, pentru că sunt niște riscuri. Și dacă ești gata pentru, atunci mergi înainte. Dacă nu ești gata să riști, nu crezi că are aici niciun riscul e rost. mai mare decât în România? Este foarte mare, Mult mai de mare, nu? 10 ori de 100 de ori, pentru că nu-ți Noi garantează ne nimeni cam nimic. plângem în România că sunt probleme, sunt riscuri sau nu Dar așa. Aici, încă poți să rezolvi dacă există o problemă. Aici nu ai cum. n-ai cum. Nu ai cum, pentru că ești limitat. Dacă vrei să deschizi un business, trebuie să ai partener local. Înțeleg. Adică dacă, deci pentru a dacă ai face o cumpărat- SRL, să spunem așa, dacă vrei Da, noi să... am avut companie, am deschis-o 2017-2018 și a mers cu ea până am decis să facem ceva, dar ai nevoie de partener local. Astea au fost regulile înainte. Acum s-au schimbat un pic, nu mai ai nevoie dacă închiriezi. Ok. Deci Dar poți noi să nu mai închiri. avem parteneri, dar dacă vrei să cumperi pământ sau să îți faci un hotel, orice, da, să cumperi ceva, ai nevoie de partener local. Da, știu că regula asta, din ce am văzut noi, destul de frecvent este în Asia. În Asia, Da, cam peste pentru că tot. ei nu vor să-și înstrăineze, cum au făcut noi în România, am vândut tot. Deci clar 100%, da, au trebuie să- chestia asta, dar este cu duș întors, pentru că tu vii cu banii, vii cu ideea, vii cu conceptul, cu totul și ai un nevoie de partener. partenerul care are mai mult de 50%. Și care partenerul nu știi ce gânduri are și cu ce... Nu ai cum, că nu ești acoperit. Și dacă ești acoperit, vorbim și de un contract, păi să te duci, să te judeci aici, mai bine te judeci, dar ești la pensie, așteptând să ai un rezultat. Avocatul îți salvează afacerea Da, aici. Dar cred că peste tot, dar mulți nu dau atât multă importanță. Bine, că dacă ești în România, nici nu te interesează de avocat, doar dacă când a apărut problema. Exact. Da, Atunci- aici, dacă ai început afacerea, prima dată vorbești cu avocat. Avem mulți prieteni și mulți oameni care ne întreabă cum să facem, ce să facem. Noi spunem, dacă sunteți gata să riscați și așa, veniți, noi putem să vă consiliem sau să vă dăm niște
așa, Direcții, un ghid, să zicem, da. un ghid așa, dar pe urmă depinde numai de tine. Am avut chiar, cred că acum o lună, un cuplu din România, mai în jur de 30, 28, 30, nu mai știu. A spus că vor să cumpere niște teren, să fie. Da. În zic, bă, cumpărați, n-am cum să, dar nu știu. Mergeți, vorbiți cu un avocat, nu știu unde este locația, vedeți actele, Da, dacă sunt există terenul sau dacă l-ați cumpărat astăzi și mâine nu mai este, nu este al cumpărați, proprietar, pentru că se întâmplă. De oricum, Adrian, am auzit și am aflat de tine de la Haihuin 2, pe care Îi salutăm. îi salutăm și noi cu foarte mare drag. Și ne-a plăcut foarte mult povestea ta de viață. Adică tu ai plecat din România, mi-ai spus că ești din zona de câmpie, să spunem așa, Mizil. din zona Mizilului. Ai umblat foarte mult prin lume, prin partea de construcții, prin zona de Horeca. Da. Cum de ai ajuns aici în Sri Lanka, într-un final? Care e povestea așa de Că viață? nu știu dacă am spus-o, nu, soția este vinovată. Da, soția este vinovată. Dar în general soțiile sunt vinovate pentru deciziile noastre, da? Bune sau mai puțin bune, acum viața le decide, am înțeles. Da. Da, soția. Soția iubește Sri Lanka și Ea fusese aici înainte să ea veniți a fost împreună? prima, da. Ea a fost prima în 2013, cred, dacă nu mă înșel. Și noi am început să venim din 2017, împreună tot. Am crezut și cred în potențialul acestei insule. Asta a fost una dintre, și soția prima care și hai să facem. A doua este potențialul, pentru că este o țară în curs de dezvoltare și atunci spui să prinzi trenul acum, decât să te întorci peste 20 de ani să spui, bă, trebuia să fi făcut atunci, că așa este, da. Noi să Dar știi că poți- noi avem gândurile astea, adică ajungem în anumite locuri ale lumii în care vedem anumite zone cu foarte mult potențial și deocamdată nu ne oprim nicăieri că suntem să ai încă... nebunie un Da, pic. trebuie să ai un moment. Bine, tu mi-ai spus că e și familia, Este la fetița școală. este aici, face Da, școala locală. Cambridge, da. Mă refer la ca și educație, dacă vrei să te muți, ai resurse. Și în Colombo sunt școli și în Gale. Avem o familie din Germania, probabil să vină în martie sau aprilie. Locuiesc în Germania, sunt din România și chiar m-au sunat. Băi, vrem să ne mutăm în Sri Lanka. Cât țin costurile, cât costă o casă, unde Păi să chiar cât educație. sunt? Poți să ne spui așa dacă... Depinde de zonă. Depinde de zonă. Uite, În dacă... zonă turistică este foarte mult. Ok, nu. Uite, prin zona, hai să zicem aceasta, așa, in the middle, să zicem, cam cât ar putea să fie o casă? $300, 2 camere. $300, 2 Pe termen camere, lung. pe termen lung. Termen lung vorbind mai mult de 6 luni. Pe termen mai mult de 6 luni. Ok, Adică nu mă refer în zona de plajă, de vorbim plajă. mai Un pic mai în înăuntru, spate. în junglă, da. Nu e rău deloc. $300 Dar pentru... $300 mai te costă în jur de 100 și ceva, încă $200 probabil. Internetul este Întreținerea. foarte scump. Internet nelimitat te costă $100. Eu am internet în restaurant și acasă, nelimitat, $100 costă. Și costul, din ce am văzut noi, cost of living, să mai ținem așa, pe lună, cam pe unde crezi că poate să fie pentru o familie? Depinde, nu fiecare persoană Mă refer are în un nivel. normalitate, adică Normalitatea noastră este diferită de normalitatea lor. normalitatea modestă, să zicem. Adică asta înseamnă pentru noi modestitatea de ce înseamnă? Dacă Mai mergem, mănânci și în oraș, mai mănânci și acasă. dacă mergem în oraș să mâncăm, am descoperit de multe ori că este cumva destul de similar și dacă ne-am cumpărat noi produsele să le gătim acasă. Și noi avem alt nivel de trai. Dar așa, să spunem... Undeva în linii mari, dacă ar în fi linii pentru o mari, familie... te duci $500-700. Deci, să zicem undeva la un 1200-1500 $, așa, umflat, dacă te și... Cam 1500. Cam 1500. Mai ți un bike sau un tuk-tuk, Da. că îl închiriezi dacă nu vrei să-l cumperi. Deci Dacă te muți pentru el, nu știu, te muți pentru un an. Nu ai nevoie să cumperi. Noi nu am cumpărat nimic, doar am Clar. închiriat și mașina. Clar. Deci Înțelegi. $1500 pe familie, oameni buni și frumoși, cum vi se pare? Lăsați-ne un comentariu, nu știu. Mi se pare bine. Ți se pare bine, nu? Am lăsat eu un comentariu. Nu știu cum, Adrian, dar se pare că ne adunăm și noi pe Cine aici, cred că știe în câți curând. oameni Cine mai știe? convinge? Cine să facem mai... Nu, se poate și mai ieftin. De asta spun. Și noi Dacă zicem că mergi, se Mai poate. întâi dacă trebuie merge să la... veniți aici, mai întâi trebuie să veniți aici Da, în să Sri Lanka vedeți să țara, vedeți, da, că să degeaba vedeți discutăm, poate nu vă place, poate nu vi se potrivește. Da, nu. Sunt oameni care sunt în zona de confort, niciodată nu o să se... Rupă pe zona asta așa de... Am Nu. înțeles. Avem persoane care vin, ok,
uite, mergi la vila cu tare, este curare, îi văd ghiconii mici. Da, ciopănuța. gecko, da. Și zici, mamă, terare. Păi se sperie de ei, nu poate să doarmă, nu poate văd gândacul, vadală. Păi nu Ne e distrăm pentru ei, că- nu e pentru Ne ei. distrăm că îi vedem că sunt buni pentru a mânca insectele. Am avut pe cineva care s-a închis toate geamurile, toate ușile, toate, adică era ca la... Să mor sufocat. Nu este pentru, este pentru cei care iubesc natura și au un stil de viață mai ca la țară, să spunem, da? Sunt locații în Sri Lanka cu super luxury. Am văzut și noi. Bine, noi am fost că am avut un grup de 9 persoane cu care am venit aici în Sri Lanka și am găsit, pentru că Iasmin s-a ocupat de toată organizarea, și cazări cumva in the middle, adică nu erau nici ultra lux, pentru că evident corespundeau niște costuri care erau destul de ridicate, dar nici entry level și chiar mă consider, nu știu, eu zic că a fost chiar foarte ok. Pentru cei care ne urmăresc, Adrian, un mesaj pentru cei de acasă, cam ce mai vrea tu să transmite așa celor care urmăresc acest material, nu știu, dacă vrei în plan personal, dacă vrei în plan de business, nu știu, dacă vrei să ne lași așa un gând. Să fim sănătoși și să ne bucurăm de fiecare clipă. Este cel mai important. Totodată este bine să ai și un pic de nebunie. Eu am avut-o cam toată viața. Cei care mă știu din România, mă știu că nu mi-a plăcut să stau. Întotdeauna am făcut câte ceva și m-am mutat din țară în altă țară. Și, nu știu, urmați-mă visul, dar cu răspundere. Nu tot ce zboară se mănâncă. Deci să-ți urmărești visul, adică ceea ce vrei să faci în viață, să-ți asculti cumva așa vocea asta interioară? Sau? Totodată, da. Nu tot timpul, Nu că tot nu timpul. putem, dar de ce nu? Vocea interioară să vocea soției, nu? Deci asta sunt Și, cele două variante. Și când se ia decizie în familie Da. este altceva, când ești singur este altceva, dar câteodată și singur și dacă ai un partener care te înțelege și mergi la drum cu aceeași visiune, face sau faceți, nu mai știu cum este corect, ce vă place și ce simțiți. Da, dacă nu faci, de a face doar de a fi în trend cu ceva, nu, este foarte lume falsă în ziua de azi. Noi facem de aceea și spunem, homemade food, noi facem ceea ce ne place. Stăm aici, jucăm aici, mâncăm aici, fetița studiază după școală aici temele, stăm ca acasă, da? Și oriunde am fost, am creat acest vibe ca acasă. Cu toate că ne este dor și soția în Kazakhstan, în România, dar că eu cred că dacă îți urmezi visul și faci ceea ce simți, nu contează țara unde ești. Important este să te simți bine și să fii în zona de confort și să fii așa cum ești tu. Eu niciodată nu mi-a plăcut să fiu fals, să postez că sunt altfel decât... Ăsta sunt, ăsta mă cheamă. Când ați venit, am venit de la cumpărături, ca și cei de la Hai cu Indoi la fel. Sunt aici, muncesc, servesc, încerc cu oamenii să facă fericiți. Dacă credeți că puteți să faceți același lucru, faceți. Și să nu vă fie frică, dar nu este ușor. Asta vă spun, nu este ușor. Este foarte greu, mai ales că nu mai este viața cum era înainte. Acum 10 ani, acum 15 ani, era oarecum o stabilitate economică, financiară. Acum, astăzi este ceva, mâine mai apare altceva. Întotdeauna zicem, nu e așa. Adică în viață este un echilibru și că Dar ți-l creezi și tu. ți și crezi și până la urmă noi ne bucurăm să te găsim aici un om, din ce te-am cunoscut până acum, echilibrat, un om care știe ce înseamnă ea viață, ce înseamnă să mergi prin atât de multe locuri, să experimentezi atât de multe situații de viață și cred eu că energia ta frumoasă se simte și recomandăm cu foarte mare drag, dacă aveți drum pe aici prin Sri Lanka, opriți-vă să beți așa un pahar, poate cu Adrian aici, să mâncați un mic, să aveți un cafea, un ceai, o cafea, un ceai, un ce vă place vouă, că e un om minunat. Să stăm de vorbă, nu trebuie să Aia, consumați neapărat, puteți să veniți să stați și de vorbă cu mine. Aia. Câteodată îmi lipsesc conaționalii, da? Da, da. Deci veniți să vorbiți aici cu Adrian, o să vă lăsăm și locația pe Google Maps, să puteți să ajungeți foarte, foarte facil. Noi îți mulțumim tare mult, Adrian. Da, și vreau să spun Te rog. ceva foarte scurt. Deci, ce să vă spunem, nu suntem restaurant românesc, suntem restaurant internațional sau fusion, cum se spune. Avem câteva produse și din Kazakhstan, produse și din Uzbekistan. Avem grătarul, care oricum este, avem kebab, ce avem, am spus înainte. Deci nu suntem restaurant românesc. 100% românesc. Suntem restaurant cu specific
de casă. Sau De casă, exact. Da. Mâncare făcută de casă, mâncare de casă, cu specific din mai multe zone. naturală, făcută în bucătărie, sosurile sunt făcute aici, maxim procesat în restaurant, înăuntru, nu cumpărat totul. Da? Deci, cam asta vreau să vă spun. Suntem un restaurant cu patron român. Cu patron român și cu meniu internațional fusion, exact. Mulțumim tare mult, Adrian, încă o dată că ne-ai găzduit și că ne-ai oferit așa un moment de liniște și de stare de bine, spun sincer, de când am ajuns la tine aici, în o gradă, să zicem. Păi în eu v-am bătătură. spus să nu plecați, să rămâneți pe seară la noi. Da, ar fi fost foarte frumos. Noi, după cum o să se vadă și mai departe, avem de ajuns în Colombo, de lăsat tuk-tuk-ul, dar în orice caz ne bucurăm tare mult că am reușit să te vedem și să fim aici și da, chiar un moment foarte frumos pe care l-am petrecut împreună și îți mulțumim pe asta. Lasă-mă să strămân. Plăcerea este de partea mea. Mamă, eram pe drum și n-aveam cum să ratăm așa ceva. Ia uitați-vă un pic cum se vede apusul acesta din spatele unui palmier. E incredibil de frumos ce am nimerit pe drum. Și culoarea nisipului așa și tot ceea ce este pe această plajă chiar arată magnific. Am ajuns la o cazare unde gazdele ne așteptau la calea ferată. M-au și întrebat la ce oră venim, poate voiau să plece sau ceva de genul și eu am zis că într-o oră și noi ne-am mai oprit pe drum, am mai filmat una alta. Da. Deci atenție maximă, este cea mai ieftină cazare la care am stat până acum. Am vrut să vedem imediat despre ce e vorba. Eu, par de treabă oamenii. Pe loc de parcare. Ok. Good. Very good. Very good. Ah, camera. Camera, yes. Yes. Cutie. Yes, he is from Sri Lanka. Sri Ah, Lanka. yeah. Yeah. Good. Just a little bit. Yes. You drink. You are tired. You are drink something. Tea or drink. Drink. No. Yes, a Vrei? tea, but not black. Normal Black, tea. black, black. Normal tea. Deci așa se prezintă cazarea, repet, s-a gândit Iasmin să facem exact la plecare o încercare, ia uite, au și mango aici, în cea mai ieftină variantă de cazare și să vedem ce ne oferă. Peacock. Peacock, yes, da, că au și păuni pe aici. Cine știe pe unde? Ascunși. Ok. From Romania. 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 Ah. Yes. Most Sri Lanka people work in Yes, Romania. yes, yes, working in Romania. We have very good people, very Yeah. nice people. Ok. Aha. Dar arată foarte bine, mai bine, nu mă așteptam să arate chiar așa de bine, sincer spun. Adică e super. Chiar e ok. Deci o să vă zicem imediat cam cât e camera. Ca să... Ai și aer condiționat. Aici spui bagajul. Acolo spui bagajul, exact. Și aici ai și o baie. Ah, nu, aici e un hol. Fii atent că avem și un hol. Da? Și aici, nu, cred că aici. Nu? 4. Ah, 4. Cred că aici. Stai așa să intrăm la oamenii ca să ia. Ah, dar vezi că mi-l-a separat, e bine. Păi ce mai bine, că e la fel ca și la celelalte cazări. Dar și la micul dejun e super. Da, deci Iasmin a luat această cazare pentru că micul dejun și că se prezintă spectaculos. Da, am văzut poze și chiar arătă niște. Da? Ia zi, cât ai dat aici pe noapte? Cea mai de buget cazare. Sunt mai așa, știi, dar asta e pentru o noapte, Pentru o noapte n-avem treabă, da. sincer. Deci 73 de lei pe noapte, cu tot cu mic dejun.
în condițiile în care avem aer condiționat, avem baie privată, ieșire la grădină, camera, vedeți cum e. Da. Am zis, Nu știu hai cât să să- încercăm și Da. ceva atât de ieftin. Ce poți să primești la 73 de lei? Băi, mi-mi Să place faceți o sincer, adică e provocare. curat, e ok, e în regulă, chiar e o provocare. Gazdele sunt de treabă. Da, și chiar se bucură, că noi v-am zis de fiecare dată, vrem să aducem bani și în familiile care sunt mai, mă dați seama, cu nevoi. Sometimes, close. Yes, mosquito. close the door for mosquitoes. Monkeys? No? Yeah. Yes. Deci au și maimuțe? And here you have mango? Mango. Mango. One mango. Flowers come. See? That mango also? Mango flavor. King coconut. Young coconut. chicken. Ia uite, deci au o grămadă de chestii prin curte. Au mango, au king coconut, ia să mă duc eu să le văd de mai aproape. This is flower for mango. Mango. Deci asta e floarea de mango, ia uitați ce frumos King se coconut. prezintă. Here, going. Se prezintă Young super. coconut. This one young coconut. Aha. King coconut. Ia uitați, aici avem și nuca de cocos. Deci asta este king coconut. Astea de le luăm noi de pe marginea drumului, dar uitați ce culoare frumoasă are, ce gălbui sunt așa. Și v-am zis, nu ne place să venim și la oamenii ăștia prin ogradă, pentru că și ei au nevoie de banii noștri. Și dacă tot ne-am nimerit să fim pe drum, da, e foarte ok. Aceasta este cazarea. Hello, Stuti. Hello. Stuti, thank you very much. Good meal, thank you. Wow, bună dimineața! Ia uite cum ne-am început ziua aici cu servire ca la carte, dar nici nu știu ce avem noi pe masă aici, bine, că sunt Avem sandwich-uri. așa, avem și sandwich-uri și mai ce? Fructe Sandwich, pancake, plătite. waffle, Sri Lankan roti. Sri Lankan roti, ceaiul clasic, deci Yasmin This când we call halapad. Halapad. halapod. Yeah. Aha, mamă, It's de penny ce? roti. Ceva... It's penny roti. Și asta este roti și sandwich-uri și doamne, dar hai să văd eu cum le mâncăm noi pe Ce toate. e asta? Ia și tu una. Aha. Good one. Ia și una. Ia uite, Pancake. pancake. Deci în fiecare. Mamă, deci avem Roti. mic dejun și masă și cină. Avem tot. Too big. Yeah. Și fructe. Și Enjoy. sandwich. Thank you. Tuti, thank you. Ia și un sandwich. Mamă, Omletă. mamă, și sandwich cu omletă. Mamă, tuti. Mamă, Wow. dau o grămadă de carbohidrați. Da. deci juiceul este făcut din... Lemon. Yeah, lemon. Yeah. Yeah, it's Fresh. for my garden. din grădină. nu But s-a- bigger. No, No, yeah, it's same smaller, size, yeah, same size. size. Same? Yeah, Yeah. Wow. A fost Din ceva chestia chim. asta atât de mică ne-a făcut suc. It smell? E ca un fel de mandarină. Monday. Yeah. Ca un fel de mandarină, ca un fel de portocală. Care are gust de rămâie cu portocală. Super bun e. Yeah. Deci e ca un fel Tastes de... like lemon and orange. Yeah. Lemon. Yeah, same family. Yeah, but very interesting. Yeah. Very good. A lot Very of... fresh. Yeah, my garden. Okay. Thank you. Enjoy. Thank you, Stuti. Thank you very much. Deci ați văzut ce simpatice sunt gazdele. De la prima oră așa ne-au luat cu maximă voieșie și ne-am zis 8 jumate, la 8 jumate au venit. Deci motivul pentru care Yasmin a ales această cazare a fost și pentru micul dejun, din ce mi-ai spus. Zicea lumea că e mare, dar nu mă știam să fie atât de plin de carbohidrați. Noi nu o să putem să mâncăm toate astea. Deci, sandwich uriaș cu plătită, cu roti, cu totul e pe bază de carbohidrați și Da. plătita și fructele la fel, deci îți dai seama. E bine, deci băgăm că Bine, avem mai e drum și o lung. mică omletă pe aici. Aha. E și omleta, dar e greu de mâncat. greu, nu? Dar Adică- ei sunt foarte drăguți, adică să susții familia asta chiar mi se pare mișto că super sper de treabă. Acum ne caută chestii pe care să le filmăm și că mă o să văd dacă mai găsiți niște lilieci ca să-i filmați. Da, că am înțeles Văd că... că am ceva umbră pe față. Da, e de la frunze. Că ei au înțeles că ne facem cu partea asta cu YouTube-ul și Ne ajută. ne ajută, acum suntem parteneri. Chiar s-au oferit să-i filmăm, adică oamenii când aud aici de YouTube sunt foarte încântați și vor să apară în materiale. De aceea va trebui să punem și subtitrări, ca să mulți dornici să se vadă materialele noastre, în Sănhala va fi subtitrarea. Stai, și acum deja ne-au invitat la fata lor e în Australia, în Melbourne, și e căsătorită tot cu un sri lankez și locuiesc acolo
Și ne-a zis că de-abia așteaptă să mergem acolo să facem YouTube. Da, deci ne-am făcut prieteni deja în Australia, înainte de a ajunge. Noi nu cunoaștem, dar ne așteaptă acolo. Avem acum, dacă e să declarăm la vamă, friends and family, că avem și o parte de familie, avem și prietenii. Dar v-am zis, asta ne-a plăcut foarte mult, modul în care suntem tratați aici. Și, na, ce să zic, un mic dejun chiar copios. Poftă bună, iubire! Poftă bună! Gata, ridicăm ancora, ultimul drum cu tuk-tuk-ul. Ești pregătit să lăsăm? Nu prea, aproape că îmi pare foarte rău. Și tuk-tuk-ul și oamenii ăștia care ne-au tratat așa de bine și de frumos. Da, trebuie să spunem papa Srilanka, bine, ne mai stăm puțin până plecăm la aeroport. Da. Dar totuși regretele. o să lăsăm tuk-tuk-ul. Încep regretele, Asta e. Ușor, ușor. Thank you, mulțumim. Thank you. Hai să mergem. Domnul face și el ok în spate. God bless you. God bless God bless you. you. Nice to meet you. Nice to meet Keep you. in touch. We Yeah. have WhatsApp. Yeah. Thank Yes. you. Keep going Yes. and God bless you. And go travel. Go travel. Okay. It's Go beautiful. Yeah. Yeah. Bye. Nice to meet you. God bless you. You too. Deci acum înțelegeți de ce ne pare atât de rău să plecăm. Deci majoritatea oamenilor pe care i-am întâlnit, ați văzut, așa sunt. Există și excepții, normal. Poate unii sunt mai tăcuți, poate na, nu am avut noi timp să-i cunoaștem, dar în mare parte sunt așa cum i-ați văzut. Foarte ca lumea. Da. Și când întâlniți un srilanchez prin România, tratați-l cu bunătate, că de pe aici a plecat. Da, exact. Că și ei ne tratează bine. Nu știu cum se face că noi mereu prindem evenimente. Da. Nu înțeleg ce e. Iar o firaliu. E ceva, poliția, polițiile au dat, nu știu exact. Zilele poliției, poate. Sunt și la momente grele. Da, e plin de armată, de pușcași marini, eu știu ce bei. Eu am crezut că am intrat într-o proprietate privată, nu știu unde suntem. Suntem pe Ceva cartier rezidențial, poate. ceva foarte tare și de-aia am știut să ne dăm înainte, că n-am mai trecut pe aici. Da, nu știu, și cu casele astea, uite și tu cum arată. Doamne. Coloniale. General Post Office Colombo. Uite cum arată casa asta. Uite și ăstea, mama mia. Uite pe stânga cum arată. N-am mai fost. Pare foarte. Vezi, asta e netă restaurată și Da. Ce mișto. Cabinetul ministerilor. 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 Vezi cum arată toată clădirea de aici? Uite, Da. aici se vede. Trebuie să fac o poză. Bank of China, nu știu dacă vezi. Am venit să facem ultima alimentare aici la benzinărie și a fost o întreagă aventură pentru că, ce credeți, nu se mai găsește benzină pe nicăieri. Am fost la vreo 4 benzinării, erau pustii. Într-un final am găsit aici, destul de aproape de locație unde trebuie să predăm tuk-tuk-ul, pentru că trebuie să predăm cu rezervorul full. Deci nu prea găseam benzină pe nicăieri și acolo unde am găsit am vrut să mă Deci, coaie. Alex tot stabileam cu el să nu uităm că dăm 5.000, că avem bancnote uneori mai mari și nu mai ținem minte exact cât am dat. A plătit 5.000 și am spus, Alex, hai să vedem, ți-a dat restul bine de la 5.000 și când ne uităm 2.500 și trebuia să-i dea 3.500. Deci a încercat să-l fraierească și M-a ținut de vorbă, de îl unde ținea ești? de vorbă, unde da, te se duci? prietenise cu el. Deci, na, ce să zic, Dar sperăm că a deci- fost doar o greșeală nevinovată. Că îți dă restul să nu mai bani. Da, exact, să ții banii în mână să-i arăți, că altfel putea să zică că tu îl fraierești pe el, Da, da, știi? da, deci Și nu oricum, stați să vă zic, că nu cred totuși că era o greșeală nevinovată, pentru că după ce i-a spus Alex, i-a dat 500 și a vrut să vadă dacă Alex e mulțumit. Și a spus nu, și el tot număra acolo și până la urmă i-a dat și cealaltă o hârtie de 500. 1000 înseamnă totuși ceva, adică sunt
$3 și ceva. Na, nu e ok, sincer. Una e să lași 200-200 bacșiși și alta e să-ți păstreze. Păi tu băgați benzină de 1500 și 1000 ți-a păstrat. Da, deci mare grijă la bani pentru că oamenii sunt prietenoși, poți să te încrezi în ei, dar na, poate chiar sunt prietenoși, poate n-au intenția ascunse, dar totuși e bine să fiți atenți. Am ajuns de unde am plecat. Lasă că începe un capitol nou pentru altcineva care să ia tuk-tuk-ul nostru. Da. Mama mia, dar e plină parcarea. Ha? Vezi câte tuk-tukuri? Asta e doamna care a învățat-o și pe Adelina Pestrițu. Hello! Deja ne este dor de tuk-tukul nostru care urmează să fie luat de alți turiști. O să plece imediat în cursă și ne-a plăcut foarte mult tot ceea ce s-a întâmplat aici. Cert este că Sri Lanka este o țară minunată și vă recomand din suflet să veniți să o vizitați. O să ne vedem cu foarte mare drag din următoarea țară. Până atunci nu uitați să ne lăsați și nouă un like, un subscribe pentru a ajunge la și mai mulți oameni buni și frumoși așa cum sunteți voi și nu în ultimul rând un comentariu, o să vă răspundem tuturor comentariilor voastre și abia așteptăm să vă revedem în următoarea țară, care va fi aceea surpriză. Hai, vă pupăm, ceau ceau!